Ce mai rămâne acum, nu? Adică te gândești la același lucru? Cum, boss, ești nebun? N-are cum, ești nebun, nu se poate. Trimiteți copiii la culcare, închideți purceii și căței, se va înjura foarte mult în clipul ăsta. Salutare și bine v-am găsit! Azi avem o mașină care nu pornește. Hai să băgăm mașina și să vedem cât de repede o putem porni. O luau până ceva care. Eu zic că... Bă, nu știu, eu maxim pot să stau cu un picior afară și să fac așa de... Da, uite. Ce zici, mă, au șanse? Normal. Eu zic că n-au. Uite-l pe Costi cât omul e. Uite-l. Numai eu singur o să fac. Eu zic să lăsați întâi pe Costi și după aia dacă e nevoie. Omul e nebun? Pe doi atât. Ce fel aleargă la spatele. Hai cu povestea. Nu eu. Eu poveste? Eu sunt doar cu băgat mașina. Mama, asta nu merge nici geamul. Drago știe. Poveste. A fost odată un Audi care a fost rebranduit într-un Seat Da, care a pățit ceva. da. În mers s-a oprit. Nu mai știu Cum exact. mergea și el liniștit pe drum către... Da, lăsați cu poveștile astea, că nu sunt chiar așa, că alea de obicei au final fericit. Fix în momentul în care, bine, nu are nicio relevanță, dar e povestea pe care am primit-o și eu și o să dau mai departe. Fix în momentul în care a schimbat treapta din 2 în 3, s-a oprit motorul. Crash landing. M-a tras mașina pe dreapta și după aia am primit un telefon, că s-a oprit. Am fost la fața locului să văd ce se întâmplă, să vedem dacă se poate rezolva cumva, să ajungem cu ea la service și așa. Și am constatat atunci că motorul nu se învârte. Nu vrea să se învârte. Deci am ajuns cu mașina pe platformă și am mai făcut o mică verificare acum câteva zile și am reușit să învârtem motorul. Foarte puțin. Dar are un punct în care se blochează. Și acum ne mutăm în partea din față și discutăm mai mult. Motorul în cauză fiind un... 2.0, dar nu mai știu exact cod motor. Bă, că e desfăcut aici. Da, am dat capacul de la distribuție deoparte. Se pot verifica dacă se învârte, dacă face, dacă reușesc să fac ceva cu ea. Și n-am reușit. La distribuție întreagă. Dar distribuția e întreagă, e la locul ei, dar nu pare că a sărit de nicăieri. Bine, nu pare. Trebuie să mai facem câteva mici verificări. Și adică să încerc să văd dacă pot să ajung pe ea la punct, în vreun fel. Clasic. Am pierdut ulei. Nimic. Am pierdut ulei, dar pe unde am pierdut ulei? Aha. Nu? Nimic. Până aici. Da, încerc să mă apropii de... Să vedem dacă putem să-l punem la punct. Totuși. Merge. Acesta e maxim. Deci mi-ar mai trebui un pic înapoi. Mi-ar trebui foarte puțin asta, foarte puțin asta și foarte puțin ăla. Deci aproximativ ar fi cam la punct. Că deja văd semnul aici, văd semnul acolo și jos mai trebuie foarte puțin. Dar nu mă mai lasă să mă mai duc, că deja lovește în ceva. Dar însemna că sunt acolo. Deci până la urmă și dau capacul jos. Vedem dacă vedem ceva neregulă la axe. Să trecem la treabă.
Ah, se poate buli în spate. Vezi cum apropie de blocat. S-a blocat, gata. Deci, este pe pistonul. Aici supapele sunt. Unde sunt pistoanele? Deci pistonul 2 și 3 sus. 2 și 3 sus. Asta e la explozie și ăsta e în balans, cum trebuie să fie între pistoane. Asta e sus. Și ăsta e jos. Are balansieri Și pe pompă. pompă, nu? Nu poate să fie ceva de acolo rupt și să-l blocheze când se învârte birochenul. Păi da, dar se aude că se întâmplă sus vale, nu jos. În momentul ăsta, dacă eu învârt de motor în față, mie o să-mi deschidă evacuarea. Gata, e înapoi? Ia, dă înapoi. Stop. Ia, dă înapoi mai mult. Poți să-i dai așa, să-i dăm să vedem cât se duce? A blocat? Da. Nu. Nu e în kilo asta. Da? Ia stai așa. Stai un pic. Ia, dă-i un pic invers. Ba, nu, cred că e în kilo asta. Ok. S-a blocat? Păi nu vrei să-l dau până la blocat? Da, da, până la blocat, da. Vrei să dau mai tare dacă se aude? Da, da, da. Nu știu dacă s-a auzit. Nu prea. Nu prea s-a auzit. Mai dai o dată înapoi. E tot când vine sus. Când vine 1 și 4 sus. Păi tu acum la care ai dat înapoi a plecat 3 cu 2, a plecat în jos și a venit 1 cu 4. Și când s-a apropiat sus, exact ca celelalte două, fix la fel blochează. Adică ca și când ar lovi în supapă. Hai să scoatem ăsta, întinzătorul, să dăm cureaua jos. Și să învârtem axele cu camere. Dăm pistoanele la jumate. Și să învârtim un pic de axe. Să le punem la punct, să vedem cum cade între ele când e pe explozie. Ideea e că dacă nu s-ar bloca acum așa, aș putea să mă mai duc mai în spate un pic, eu pun distribuția în punct. Da, păi asta e că nu poți. Te duce până într-un punct și lovește. Ideea e că dacă dăm jos cureaua, ne dăm seama dacă e din kiloasă sau nu. Că știi de ce? Scoteam cureaua și învârteam bibrochenul și dădeam axele noi manuale, separam. Ideea e că eu în momentul ăsta, dacă mă uit cu oglinda și la axă și la pompă și jos, mai îmi trebuie foarte puțin și cad toate în punct. Un punct, da. Deci Și nu sunt plecate dintre ele. Plecate și... Mamă, e pedala exemplară. Deci fix așa am avut un motor. Am dat jos baie, n-avea nimic. Am dat jos capac de culbutor, n-avea nimic. Și a zis, hai să scoatem cutia. Când am scos cutia era praf. Îi dau invers să-l blochez. Dă-i. Atât. Și încearcă dacă poți să te oprești. Tare. Nu, să nu mai lovești ăla dacă poți. O să aude ceva. E elastic, să știi, unii lovește. Gata. Dă un pic înapoi și dai un țeac în față. Și acum dai una banc să vedem cum faci. Hai să ne gândim un pic. Deci când vine pistonul 1.4 sus, când ajunge sus, blochează. Și când vine pistoanele Celelalte 2-3 sus, blochează. Mie niciun piston nu mi-ajunge până sus de tot. Da, exact. Niciodată. Adică, niciodată. Adică ca și când e ceva sus, dar e pe toate 4 pistoane, cum s-ar zice. Are punctul sus, care lovește. Unde am dat semn? E sus, e fix așa, în dreptul ăsta. Fix în 180 de grade. Adică mie niciun piston nu mi se duce sus. Da, n-ajunge în capătul cursii. Asta ar însemna că am cel puțin 2 pa. Să blochez arborile undeva sus acolo, ceva. Nu mi lasă să vină peste cap. Gen să fi sărit balansierul într-un fel și îmi blochează mie. Adică ar avea o logică să întâmple ceva și în baie. Ori rup un balansier s-a rupt ceva la balansier, dar nu cred. Și să-mi fi sărit așa în sus. Nu cred. Ori în kilo, asta s-a întâmplat ceva pe ea și de câte ori ajunge toate 4 pistoanele Păi ce se întâmple dacă eu am axele la punct, distribuția mea nu-i sărită. Nu știu ce pas să fac, dacă să mă chinui să dau baia jos sau să mă chinui Eu zic să-i dau electromotorul sau cutia. Eu zic să nu dai baia jos. Eu zic să facem altceva. Hai să o lăsăm jos, ca să nu muncești aiurea, să scoatem cureaua.
să învârtim vibrochenul. Pentru că tu poți să separi după aia mersul motorului dacă vrei. În momentul când vine pistonul 1.4 sus, noi învârtim axa. Și ne dăm seama dacă e de sus sau de jos. Mă mai gândesc că... Lovește ca și când... Mă mai gândesc că e posibil și partea cu transmisia. Moda să oprești, te zici că nu mai are motor aici. Unde, așa? Hai că e bine. Deci, ăsta e aici așa, da? Ia să vedem acum. Haide cu biela! Astea două sunt la fel. E la fel. Dată. E la fel. Hai, învârte de motor. S-a blocat. Ok, stă la mine. Nu. Nu. Mă p***nele de bielele are drept. Firetezat pana la vibrochinul de jos. N-am auzit până acum, dar... De cu asta nu sar. Uisam, ia bagă-te și dă-i... Stai, calm. Jos, învârt un pic de vibrochin. Da, mă, cap la mă. Poate avem nou. Gata, gata am. Ia de. Merge? Plimbă-le, dă, fă un ciclu de... Ce ciclu să mai fac, că să merge. Că trece. Bun. Și eu ce pistoane am acum? Unde le-am? Le ai toate coborâte, sunt la jumătate. Ia dă-i, uite-am, mă. Dă-i în continuare așa. Vezi că ai o dungă jos. Păi aproape să blochezi acum, știu unde e bine. Ia mai dai. S-a blocat în supape. S-a blocat în supapă. Dă-i înapoi. La blochez. Gata, lasă așa, lasă așa, lasă așa, lasă așa. Acum a blocat instant. E ceva aici, e sus în chiloasă, boss. Aici e, uite, gata. Le-a blocat instant. Ia de un pic înapoi. Stop, stop. Eu zic că-s plecate axele, Vale. Dar cum, oare din ce e plecat? Să fie din lobi? Nu știu. Că din lobi am mai văzut plecate. Nu se vede semnul aici între ele. Cred că are pe partea elantă, după capac. Păi de-aia mi-e frică, că trebuie să dau capacul afară. Hop, hop, hop. Și vezi că sunt la locul lor. La locul lor. Da. Deci una se calează, asta se calează aici, asta, așa, și asta se calează în spate cu pompa de vacuum. Deci axele sunt ok. Se învârt cum ar trebui. Sunt bune. Una față de cealaltă. Da, nu e nimic între ele defect. Și totuși e ceva parcă sus aici. Pentru Dar- că pistoanele când vin sus, toate ating supapele. Dacă îi dai jos capacul ăsta, scoți axele. Scoți axele, Poți să supapele vor... vezi înălțimea supapelor dacă e una mai jos Da, mai da, sus. da. Vezi înălțimea supapelor și în același timp poți să învârți motorul și să vezi dacă lovește undeva. Ce curată. Gata? Tot îi țapă aici, îi țiplă. Balanserul e tot. În o parte. Desfacem bucăți motorul. Și aici. Tot. Singura vrăjeală e ce să fie rupt bucată din supape, bucăți din supape. Se întâmplă ceva sus. N-are cum, bă, să mă chifichinui să fi dat jos asta degeaba. Gata, s-a blocat. Ok. Ia uite-te sus. Ia uite-te la bine. E bine că ne-am uitat și pe sus, e același lucru, decât că acum aveți din jos în sus. Îmi ba p***nea. E tot sus, mă, mâncați de gură. E ceva în spape, în camera de aer, ce p***nea să fie în toate 4 pistoane. Deci dacă ridică pistonul 1 cu 4 sus,
ajunge fix atâta și oprește. Așa. Dai înapoi invers, vine 3 cu 2, se oprește la atât. Da, e și colo și dincolo, adică e pe un piston de la 1 și pe un piston de la 3, dau un exemplu. Sau e pe un piston de la 2 și pe un piston de la 4. Este ceva pentru că motorul se învârte corect până ajunge sus. Când ajunge sus, poc, stovește. Da, bă, dar nu înțeleg care-i treaba, bă, nu pot să înțeleg. În baie e curat, totul e tipul. N-am găsit nimic în neregulă. E blocat. E blocat? Da. Aici blochează, nu? Hai. Ne apucăm de treabă. Bă, de ce ți-e frică de ea nu scapi? Să dați jos cutie. Da, mă, tănia de cutie. Jap, și aia a fost. Dumnezeu cu mila. Volantul sau ambreiajul să blocheze în ceva. Cutia nu mă interesează. În momentul în care e pe liber sau ceva, n-ar trebui să mă deranjeze. Supapele sunt ok toate, la același Da, nivel. da. E și ciocănit un pic să le... Da. Deci nu rămâne decât să dau cutia afară să vedem dacă se întâmplă ceva acolo. Altceva nu mai arăt să mai fie. Am zis asta cred că de la începutul clipului, la fiecare pas. Altceva n-are cum să fie. Ia, sperăm. Ia uite. O cutie de viteză. Momentul nu arată prea bine, dar Nici nu se aude. nu s-a arătat prea bine, dar e întreg. Ambreiajul e ok. Vezi ceva? Eu nu văd. Este absolut întreg. Ce mai rămâne acum, nu? Adică te gândești la același lucru? Cum, boss, ești nebun? N-are cum, ești nebun, nu se poate. Și acum momentul adevărului. Dacă se învârte, cutia, problem. Dacă nu se învârte, chiulasa, problem. Arcurile la locul lor. Totul e la loc. Ce mă se învârte foarte ușor. Aici că lovește în ceva aici. Așa zici, dar nu știu ce. E totul perfect, Vali. E totul exact cum am lăsat pe șer. Mă, o fi topit injectoarele ceva din pistoane și s-a... Da, mă, fără să vadă pe cămăș. Ce putea să cadă în motor atât de mult încât să... E logic că lovește supape, clar. Luăm supape în capul lui are ceva. În capul pistoanelor are ceva, că acum... Păi da, dar de ce au căzut cel puțin două? De ce două? Aia nu înțeleg. Că n-are cum să fie unul singur. Ia zic eu ceva de a supăra Alin. Că e vag. Două dată e ceva în neregulă undeva. Ceva îmi scapă, dar nu știu ce. Știu, dar... Și dau și volantul afară. Dar nu se vede nimic pe spate, că m-am uitat de la un de volant. Să nu fi sărit pana, mă, de acolo. Numele ăsta? Nu, pana de la De la pinion. de la deci. pinion. Păi da, mâncați-aș gura ta, ăla Dar nu intră... înțeleg cum ar
Ăla e încălzit, nu, ăla mare, ăla cu dinți? Ăla din față, dar nu intră încălzit ăla. Pinionul de la distribuție de... Păi și la că a sărit pana acum, de ce nu se învârte? A sărit, a Păi a lovit în sărit, supape. mi-a făcut 2 cilindri cu supape, că nu trebuie să mi-i pe toți. Păi a Ce a făcut... prins atunci, în 3? Ți-am zis, omul la 60 la oră a pățit lucrul ăsta. Clar nu scăpa fără daune. Deci, Bărică, Toate speranțele ele aveam. sunt drepte? Le-ai văzut acum. Da, sunt drepte. Și eu zic că sunt drepte. Adică din ce putem vedea, nu... Am la niciun doi a două, mă. Eu da. Am plecat. Du-te. Acum o să ducă Bărică și o să ia un endoscop sau cum se cheamă. Hai. Cameră. Cameră Nu mă știu cum e. de băgat pe gaura de la injector. Cameră de filmat, da. Mă dau acum în teoria. Iar o să-mi luăm hate că nu avem cameră. Dă-te în... Nu intră pe gaura de la injector. Da. Trebuie să fie mai subțire de atât. Asta... Nu se vede pentru că nu putem băga înăuntru, nu putem intru, e foarte... Nici nu se vede. E departe, nu. Încearcă să sufle un pic în pistoane, mă. Să vezi să aude ceva. Coboară-le un pic. Dă-i în invers, Uisam. Dă-i un pic în invers înapoi. Bă, mâncați, aș gura ta. Gata, mă, aici afară. Hai, mă, cap la un invers. Băga mia și Trebuie să fac presiune în el, nu? un furtun frumos în el. Avem alea de diesel. Trusa. Și dacă suflă, să aud imediat dacă supapă strâmbă. Pe admise sau pe evacuare. Oricum, dacă e închiroasă, tot trebuie dată jos. Da. Dar măcar vedem dacă e strâmbă supapă. Bă, Perfect. Avem și compresie? Nu scapă. Perfect. Motorul e bun, mă. Bă, mă bucur că am făcut Înseamnă acum... că 3 și 4 trebuie să fie blocate. Adă-mi ăla lung de suflat aer, ăla lung cu țeapă. Ok, deci toate supapele sunt închise. Deci supapele sunt închise. Deci în supape nu lovești. Bine, deci chiloasa e bun. E trebuie decât Boss, eu vreau explicații, lăsați-mă că supapele sunt bune. Sau Ce se întâmplă, mă, ce se blochează? ia ești un corn la piston. De ce iese din capul pistonului? Ca la mine... Că merge ușor, că merge greu. Gata, s-a blocat. Ia mâna după el. Ia mai învârte o dată. S-a blocat. e întors și invers. E întreagă. Pune bușurul de la până. Bă, îl văd întreg. Mai dă mie unul. Uite, mă, n-ai cum, nu există așa ceva. Fără să iasă piston afară, fără să nimic. Tot e perfect. Toate clapetele? 1, 2, 3, 4. Da, are bucăți mari. Să fi tras una de aia? A tras una de aia și a proprit un piston. Da, da, văd, dar trebuie să o spargă pe aia, da-o mama ei, cât am tras de ea. Și cu șocuri și cu alea, trebuie să o spargă pe aia. Bă, eu am pățit cu motor când am făcut distribuția. Da, e suflat acum, el trebuie să se dizloce un pic. Da, că e taxată de piston și e strânsă. Și pistoanele nu poate să mai vină sus. De asta de ca la mine, nu? Da. Păi și, păi și trecea pe lângă supapă prima dată? Boss, trecea pe lângă supapă. Omul avea 60 la oră când s-a întâmplat lucrul ăsta, voi sunteți nebuni, păi eu spărgea aia, dă mama ei. Într-adevăr, are multă ca la mine, uite, a căzut în ăsta, cel puțin e plin. O să suflăm un pic, dar lasă să-l miște el un pic. Nu te grăbi. Ia mai puțin din... Dar tu nu-și mai chere, ești nebun. În punctul ăsta s-a terminat meseria, așa se spune. Da, mă. Opa, ok. Tu îl învârți înapoi, mă? Păi îți dau cu șoc. Poți să te-a dat înapoi, că normal nu mai avea voie să mai vină înapoi peste mine. Dar a ajuns în blocaj, că nu arde, că pistoanele la jumate acum toate. Păi dacă îi dau cu înapoi, el se blochează, că e aproape de punctul de blocare. Hai, dă în continuare cum e, dar dă într-un sens. Fă un ciclu, du-te până în blocarea aia, coboară invers. Vezi să nu te jurești.
Sam. I-a dat de aia sună telefonul. Ai făcut flească. Dă-i mai departe. E de la sonerie. S-a blocat. Dă-i un pic înapoi, fix așa, lasă cheia acolo. Așa, stop. Și dă-i în față. Dă-i înapoi. Dar trage, și trage tare spre tine până îți blochează. Opa. Ia dă-i Sam. E blocat acum, am dat aici. Ce? E blocat. Păi, cum adică? Nici într-un sens? Păi ar fi trebuit să mai meargă în jos. Că semnul e înainte să bloca un pic mai jos, la 180 de grade. Și ia dă invers Acum e acum. mai sus de 180 de grade. Păi și nu contează, dă invers, dă în ce Dă direcție invers. merge. Și acum ea trage înspre tine. Mamă, ce greu merge. Mamă, s-a simțit ceva ciudat rău la mână. A trecut, hai, dă-i mai departe. Gata, s-a blocat, unde se blochează de obicei. Vezi că 2 și 3 se duc până sus. Adică în momentul ăsta eu chiar sunt la punctul mort superior cu 2 și 3. Acum. Da. În schimb, când încerc să pun 1 și 2, Ia mâna un pic de pe ochii. n-are nicio treabă. Supă pe 3 direct așa în poziția. Bun. Ei, Trece mâncată în curata, băi! Trece mă, gata! Ai reușit? Da. Ce ai făcut? Nu, dar s-a curățat acum, cred că ultimele suflări. Oare? 2-3 acum, e 1-4 sus și trece. Și zice și... Dar, exact cum ziceam, se duce, lovește, forțează un pic, dacă insiste de 2 ori trece imediat. Deci, vine sus Sus, da? și acum coboară, uite, pac. Da. Dar în schimb, când ajunge sus, ca idee, când ajung aici în cap, aici are o reținere, dar mică, uite, uite aici, uite aici. Dar nu pot să mișc tot chiar aici, n-am. Fix așa, uite aici. Lovește puțin de tot. Se simte, dar nu mai e la fel. Bun, hai că vin cu ăla două. Deci vin cu 2 și 3. 1 și 4 a sărit ca la mine, gata. Așa. Așa. Hai, hai. Ok. Gata, mă. Uite, a trecut și 1 și 4. Este! Calamină, băga. Cred că o bucată de calamină s-a rupt din galeria de admisie. A intrat în supapă înăuntru. deci am văzut acolo, că e dură. Da, e dură. Păi e calamină. Da, păi se văd și aici oricum. Și s-a rupt după galerie 3-4 bucăți și a intrat în motor. Nu, au făcut dopuri de calamină de alea mari. S-au rupt. Și când au plecat în motor, a tras motorul și a blocat motorul. Bine, mamă, îți dai seama cum a fost presiunea când s-a lovit. Alea, da. Pietre, na. Prețioase. Nu, sunt foarte tare, ești nebun. Deci de ce e bine să mai curezi galeria din când în când? La diesel. Da. Am găsit problema în mare. Tot au plecat de la Calamina, de se afla în admisii. Am reușit să învârtim motorul, doar că nu putem să ne oprim aici. Atât timp cât nu știu exact ce se întâmplă pe fiecare cilindru, nu pot să mă apuc să montez la loc, să schimb garnituri și așa, până nu dau chila să jos. Trebuie să vedem ce s-a întâmplat acolo, dacă acea calamină a fost atât de puternică cât a oprit motorul. Asta înseamnă că există o mică șansă să fi blocat măcar o supapă într-un fel. Bine, doar există șansa, nu e neapărat să se întâmple lucrul ăsta. Să fi blocat o supapă un pic pe deschis și dacă a lovit-o pistonul, nu e neapărat să o fi lovit grav rău de tot, dar dacă a strâmbat-o un pic, supapa învârtindu-se, e posibil la un moment dat, nu știu, să nu mai etanșeze cum trebuie.
Și asta e un risc pe care nu poți să ți-l E asumi. un risc pe care nu putem să ne-l asumăm nici noi, nici clientul, nici nimeni. Pentru că e o lucrare destul de măricică și ar însemna să lucrezi de 2 ori, o dată ca timp, o dată ca bani. Ceea ce nu e avantajos pentru nimeni. Deci am vorbit și cu clientul, am primit acordul și o să dăm la Sarus. Să vedem ce găsim. Să vedem ce e acolo, da. Hai. Opa, ia uite. Aici s-a rupt de pe asta. Da, uite, ca la mine aia, vezi? E Și aici la fel. să o topească. Bine. Păi da, am dat de gripant în ele. Și din cauza asta s-a spart. Uite curul. Aia pare Se vede aici o bucățică mare. aia clar nu... Nu, bucăți mari. Se vede că a bătut pistonul în ele, că le-a turtit. Singura chestie de care putem să ne legăm, s-a rupt un bloc de calamină din admisii, de pe pereții admisii și l-a tras pe mai multe pistoane. Din ce am văzut noi, 4 arată foarte rău, 3 arată rău. Bine, cam toate au, uite, vezi că uite, asta e o bucățică de calamină pe care a presat-o pistonul. Și aici la fel, aici, uite aici pe supapă, adică sunt mai multe puncte în care se vede ceva în neregulă. Acum, ideea e că nici calamina asta e un pic cam urâtă, că dacă aruncăm un ochi în ăsta, arată destul de rău. Vezi? E cam... Adică e îndesat. Ideea e că s-a făcut ca un fel de smoală. Și partea asta și s-a și întărit. Și chestia asta e doar datorată uleiului sau... Nu. Aici la fel intră mai multe chestii. Un pic de simeringuri de supape, cu un pic de epurator și aia a fost. Trimite în chilosul la verificat să vedem dacă e ceva în neregulă. Te trebuie verificată, Facem să ziceai și tu, cu fetele astea care trebuie... Da, trebuie văzut dacă e tot în regulă, să curețe tot, să Uite, de iasă. exemplu, asta are lipită bucată calamină pe. Da. Ceea ce înseamnă că a bubuit. Da, trebuie văzut exact ce se întâmplă cu ele, planată, adică să fie pregătită de pus pe mașină. Plus simeringuri de supape, dacă tot am ajuns aici. Neapărat. Nu are rost să nu le schimbăm. Și din nou am plecat la drum cu o mașină care nu pornește. După cum era ieri dimineață, dar nu mai contează pentru ei, că pentru ei ia cu 20 de minute. Și am zis că senzor, am zis că ceva pe la distribuție, am zis că... Dragul spera să-i sară distribuția. Nu cred. Și acum ne-am trezit că pleacă... Din nou Chiulasa l-a rectificat. Verificat și ce se mai face? La revizie, de fapt. Da. Și acum întrebarea zilei. Voi, în realitate, pe parcursul filmării acestui clip 2 zile, de câte ori credeți că s-a înjurat? Scrieți și voi jos acolo în comentarii și încă ceva. Dacă nu dați like la clipul ăsta, s-ar putea să vă treziți cu ăsta în motor.